Bine că s-a întors păchirosaș aici. Ești Arcuzeus! Da, sigur, ce băiat cu minte, sigur, mama te iubește, da, mi-ai duce feria? Ia, prind eu! Dacă încape ăștia... Trist. Don't you wish your was hot like me? Don't you wish your was sweet like me? Oh yeah, cine a prins-o? Paris a prins-o. Oh yeah, 1-0 pentru Paris. Oh yeah! Cine a stins soarele? Te vă las și te vă duce de acolo de unde vin eu. Și totuși, cine a stins soarele? Lasă-mă în jos! Alo? Mamă? Da, bine, uite-le peste cineva. Da, mama, am mâncat tot de dimineață, mi-am luat și vitaminele. Bine, mama, bine, desplec, mă lași? Pa, pa! Hei, unde puși cu sacul meu? Evadentă! Lasă-mă jos, brută, dacă am putea să viața, o să-ți bag sacul acolo unde nu m-a încercat nimeni vreodată. Hai că tot să-mi fie recunoscător că te-am luat de pe cap. Mă scapă de baie, lasă-mă jos! Să nu cumva să-ți dai drumul.